Marius, cred că teama de stomatolog ar putea fi învinsă dacă oamenii ar ști că problemele se pot rezolva într-o singură zi și fără durere. Este promisiunea specialiștilor care, ajutate de tehnologie, pot trata și repara dinți, atenție Laura, în aceeași ședință. Cum este posibil, ne spune medicul Bogdana Catrinei, specializat în implantologie dentară, alături de noi în această dimineață. Bine te-am găsit, Bogdan! Bine ați venit! Bună dimineața, Laura! Bună dimineața, Marius! Vă mulțumesc pentru invitație și pentru că m-ați primit. Deci chiar este posibil să rezolvăm totul într-o singură ședință? Da, trăim poate cea mai interesantă perioadă în istoria stomatologiei, pentru că să avem multe tehnologii la dispoziție care ne ajută să facem acest lucru în aceeași ședință. Vorbim de tot ce înseamnă planificare digitală, de imprimante 3D, de inteligență artificială și toate aceste tehnologii combinate ne ajută să dăm pacientului un zâmbet în aceeași ședință, chiar, nu știu, într-o oră sau 2 ore putem să terminăm o reabilitare orală maxilară pe implanturi dentare. Un zâmbet perfect, numai bun de incredibil. Instagram. Da, exact, dacă putem spune asta. Se poate face, deoarece putem planifica totul înainte să aibă loc intervenția chirurgicală cu ajutorul planificării digitale. Se face o scanare intraorală a situației clinice a pacientului, se face o scanare tridimensională a osului, o radiografie 3D. Aceste două informații se cuplează într-un calculator, se suprapun și medicul poate face intervenția chirurgicală înainte să aibă loc efectiv operația, inclusiv toți pașii îi putem parcurge și vedem exact unde sunt problemele ca să nu le avem în timpul intervenției. Astfel, pacientul beneficiază de o experiență foarte streamline, să zic așa, în cabinetul stomatologic și totul merge exact cum ne planificăm. Domnul doctor, doare? Da, să vă zic ceva, chiar nu doare. Deci chiar o să vă zic că nu doare. Asta este adevărul. Am ajuns la un nivel în care protocoalele noastre de tratare a prevenirea durerii sunt foarte clare și pentru pacienți este, să spunem, ca o plimbare în parc. Chiar dacă sunt foarte anxioși, atunci avem și un medic anestezist care poate oferi o sedare conștientă și pacientul chiar nu ține minte nimic. E doar o plimbare în lumea viselor pentru el. Nici după, a doua zi, poate? A doua zi poate vorbim de un disconfort, în niciun caz durere. Se rezolvă, nu? Da, exact. Dacă urmezi sfaturile medicului și iei medicația cum ți-a fost prescrisă, de obicei durere nu există, doar un mic disconfort. Eu sunt foarte curioasă ce înseamnă procedura dinți fixi în 24 de ore. Exact. Asta vă spuneam că suntem în momentul în care devine foarte, foarte interesantă lumea stomatologiei, pentru că dacă înainte s-a tot încercat acest standard de tratament, înainte, care dura într-o zi, se făcea o operație dimineața și undeva a doua zi sau seara se montau lucrările provizorii. Datorită evoluției tehnologiei putem face acest lucru chiar în același timp, adică are loc intervenția chirurgicală și în același moment, în decursul intervenției, se montează și dinții pacientului, nu trebuie să mai aștepte o zi, 2, 3. Efectiv, de fapt, noi facem lucrarea provizorie înainte să aibă loc intervenția chirurgicală, astfel o putem monta în gura pacientului în momentul intervenției, fără să mai așteptăm. Și avem câteva imagini acum la care ne uităm și pe care le văd și telespectatorii de acasă. Am văzut mai devreme un aparat dentar care este tot mai în trend sau tot mai cerut, aș putea spune? Da, vorbim despre un aparat dentar, să spunem, sunt aliniatoare, sunt invizibile, să spunem. Sunt multe companii care oferă acest tratament și medici stomatologi. Am scăpat de brecheții metalici urâți care se vedeau și folosim niște cutiile transparente care se pot folosi pentru un rezultat excepțional. Cine poate apela la implante? Implante chiar pentru oricine? Sau dacă am anumite probleme, nu mă pot gândi la implant? Da, implanturile sunt soluția de înlocuire a dinților lipsă, cea mai bună soluție. Nu sunt contraindicații în tratament de implant dentar, doar cazuri foarte rare și grele. Oricine poate. Avem pacienți de la 19 ani până la 86 de ani, cel mai înaintate pacient pe care l-am tratat până acum. Deci niciodată nu e prea târziu. Niciodată nu e prea târziu dacă îți dorești un zâmbet de milioane și dacă apelezi la specialiștii care te pot ajuta cu siguranță. Și spuneai că nu sunt contraindicații pentru implanturi? Foarte mici, foarte mici. Persoane cu probleme cardiace foarte mari, dar de obicei cam 90% din populație poate fi tratată prin tratamentul cu un implant dentar. Ce se știe însă în România este că un implant este foarte scump. Cum e acum? Cât costă? Piața din România este o piață foarte norocoasă, să spunem așa, deoarece suntem foarte mulți medici care plasează implanturi. Prețurile sunt competitive în raport cu restul Uniunii Europene. Sunt foarte multe variante și rate în acest moment. Deci să spunem că un pacient poate apela cu ușurință la acest tratament prin implant dentar, pentru că costurile nu mai sunt o problemă în ziua de astăzi. Deci se poate plăti în rate un implant. Bineînțeles, exact. În zilele noastre. Poate plăti orice în rate în ziua de astăzi, inclusiv tratamentul prin implant dentar, fie că vorbim de fațete, coroane, tratamente ortodontice, totul se poate achita prin rate cu ajutorul instituțiilor financiare, bănci,
Și dacă tot facem o investiție atât de mare, există și opțiuni de asigurare? Să știți că da. Asigurare? Da, asigurare. Nu este vorba despre asigurare medicală, nu putem să avem o garanție, vorbim cu un țesut viu, dar există, în ghilimele, un gentleman agreement între pacient și medic pentru asigurare pe termen lung. Ce se întâmplă după implant, după ce pacientul pleacă din cabinet? Care sunt principalele recomandări pe care le aveți pentru pacienți? Dacă vorbim strict de dinți într-o zi sau dinți într-o oră, cum mai este denumit acum, sunt un set de instrucțiuni foarte clare. Dinți într-o oră. Dinți într-o oră, da. De multe ori durează chiar o oră jumătate să refaci un maxilar întreg. Trebuie doar să mănânce moale pentru 1-2 luni, igienă curată, igienă bună, cavitatea bucală, sunt chestii de bun simț, nu este nimic complicat. Pacientul este explicat tot protocolul ce are de făcut și pentru el este foarte clar exact care sunt pașii, ca să beneficieze de un zâmbet frumos pentru a 3-a oară, să spunem așa. Și vorbeam la început de acel zâmbet perfect pe care toată lumea îl caută. Recomandați acele fațete dentare? Fațetele dentare sunt recomandate. Sunt cazuri în care dinții sunt plombați, sunt cariați și atunci fațetele întăresc dintele, de fapt. Nu este, este cu ajutorul microscopului dentar, această manoperă este minim invazivă, se șlefuiește foarte puțin din dintele sănătos și se plachează, să spunem așa, cu niște fațete care sunt foarte subțiri, ca niște dentile de contact și care, într-adevăr, înfrumusețează, albesc zâmbetul. Depinde fiecare ce-și dorește să obțină prin utilizarea fațetelor. Dar eu mai am o curiozitate, domnul doctor, pentru că știu persoane care au, de exemplu, au avut parodontoză și au rămas, iertați-mi termenul, fără os. Exact. Pentru ei se poate face implant? Există o soluție? Da, există soluții pentru persoanele care, într-adevăr, rămân pe os. Sunt variante prin care se poate grefa osul, se poate crește din nou, să spunem așa, dar de cele mai multe ori se găsesc resurse de os disponibile chiar și la acești pacienți și se pot pune implanturi dentare cu succes în cazul lor. Chiar ei sunt prima categorie de pacienți care au nevoie de implanturi dentare, pentru că boala parodontală este debilitantă și, într-adevăr, te poate lăsa fără dinți la o vârstă foarte fragedă. Nu e deloc plăcut. Dar cu ajutorul implantului dentare și tehnologia de implanturi dentare într-o oră și într-o oră se poate rezolva problema fără niciun fel de stres. Marius, ți-e frică să mergi la stomatolog? Să știi că eu în ultimii 2 ani am fost des la stomatolog, dar nu. Și cum a fost experiența? A fost așa dureroasă? Nu, plăcută. Efectiv, acum mă duc la stomatolog ca și cum vin la serviciu. Nu am niciun fel de problemă. Te-a convins, domnul doctor, că ai putea să ai dinți într-o oră? Am nevoie de un implant, da. Atunci ne vedem cu siguranță la cabinet, Marius. Te aștept cu drag. Cu mare drag. Bogdana Catrina, îți mulțumim tare mult pentru prezență și pentru toate explicațiile. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație.